Un localnic a filmat cu telefonul mobil prestația șefului postului de poliție din Gogoșu. În imagini se vede cum la majoratul care s-a organizat la Căminul Cultural din comună, polițistul stă mai întâi la masă și mănâncă, împreună cu un alt coleg de la postul de poliție pe care îl conduce. Câteva momente mai târziu începe și distracția, cu muzică live, interpretată chiar de către polițist, spre încântarea celor care ascultă și îl încurajează de pe margine. Melodia originală preferată de șeful postului aparține lui Nelu Bălășoiu, cunoscut cântăreț de muzică populară din Mehedinți. Polițistul se poartă la majorat ca un adevărat artist, știe să țină pasul cu formația și intră cu vocea la momentul potrivit. Imaginile filmate la majorat au fost făcute publice de către cel care le-a filmat, iar superiorii agentului șef adjunct din cadrul Inspectoratului Județean de Poliție Mehedinți au demarat o anchetă pentru a stabili dacă polițistul se afla în timpul orelor de program, dar și cum a ajuns la petrecere în uniforma de serviciu. Ancheta îl vizează și pe colegul polițistului, aflat și el în uniformă la aceeași petrecere. Agentul șef adjunct Ilie Gheorghe are o carieră de aproximativ 30 de ani în poliție, iar peste 5 luni ar urma să se pensioneze.